Sătenii din Lichenas, sau Pustec, cum îi se spune în macedoneană, merg la cumpărături. În timp ce unii sunt deranjați de prezența jurnaliștilor, această femeie ne răspunde bucuroasă la întrebări privind identitatea sa etnică. Trăiesc aici, în Albania, dar sunt macedoneancă. Pustec este situat pe unul din malurile lacului Prespa, în sud-estul Albaniei. Este locuit de macedoneni, deveniți oficial minoritate etnică în 1945. Minoritatea bulgară din Albania a fost recunoscută abia în 2017. În 2023, recensământul populației a fost un subiect extrem de sensibil în Pustec. Localnicii spun că Bulgaria ar fi încercat să-i convingă pe macedoneni să se declare bulgari la recensământ. Eftim Mitrevski, membru al partidului Alianța Macedoneană pentru Integrare, este ghid la muzeul dedicat scriitorului macedonean Stregios Spase, un simbol al minorității macedonene din Albania. Mitrevski susține că Bulgaria a intervenit în procesul de recensământ la Pustec. În timp ce guvernul albanez făcea recensământul, am văzut că ambasadorul Bulgariei la Tirana a adus ajutor umanitar pentru ambulanțe și sistemul sanitar aici, în Prespa. Da, ne dorim colaborare, mai ales cu țările din Balcani, care fac parte din familia europeană, dar nu în asemenea momente. Ei vin aici și pretind că suntem bulgari, dar în momentul ăsta minoritatea însăși și autoritățile albaneze trebuie să spună stop. Autoritățile locale neagă acuzațiile conform cărora guvernul bulgar ar fi intervenit în recensământ. Presa ar fi inventat totul. Dacă am fi primit plângeri de la localnici, am fi depus și noi plângere, desigur. Dacă cineva vrea să facă asta, o poate face și acum. Încă mai este timp. Oamenii pot cere ajutorul instituțiilor de drept. În ultimii ani, Bulgaria, țară membra a Uniunii Europene, a eliberat pașapoarte pentru membrii minorității macedonene din Albania. O alegere ce permite titularului să trăiască și să muncească liber în spațiul comunitar. Mulți oameni din Pustec conduc mașini cu numere de înmatriculare bulgare. Proprietarii de mașini sunt reticenți în a vorbi despre asta. Ambasada Bulgariei la Tirana a declarat pentru Deutsche Welle că a existat o campanie neprovocată împotriva minorității naționale bulgare și a statului bulgar din partea cetățenilor albanezi, care se autodeclară macedoneni. Sociologul Maria Doțce și-a scris teza de doctorat despre minoritatea macedoneană din Albania între 2011 și 2017, înainte ca guvernul să recunoască oficial minoritatea bulgară. În perioada aceea n-a existat niciun semn de conflict sau revendicări din partea bulgarilor. Oamenii se declarau macedoneni și vorbeau limba macedoneană. Toți ceilalți se refereau la această minoritate, așa cum am fost noi dintotdeauna recunoscuți în mod tradițional, minoritate etnică macedoneană din regiunea Corse. Rămâne de văzut ce s-au declarat oamenii din Pustec la recensământul din 2023, macedoneni sau bulgari. Rezultatele urmează să fie publicate de Institutul Albanez de Statistică zilele acestea.